Călătoria de 100 de zile spre starea ta de bine cu profesorul din tine. Această emisiune este dedicată celor care aleg să călătorească conștient spre starea de bine și conține exerciții practice din cartea Profesorul din tine, scrisă de Simona Baciu și Susan Shapiro. Recunoașterea gândurilor și a emoțiilor. Ziua 30. Folosește afirmații pozitive. O altă tehnică de a gestiona emoțiile este practicarea zilnică a afirmațiilor pozitive. Afirmațiile ne ajută să ne consolidăm gândirea pozitivă, creând modele noi, ce ne aduc un plus de valoare în viața noastră. Acestea ne ajută de asemenea să ne păstrăm calmul, să rămânem puternici și raționali în perioadele de stres sau conflictuale din timpul zilei. Ele pot deveni un suport atunci când emoțiile sunt foarte puternice, readucând calmul și energia de a merge mai departe. Putem astfel să controlăm furia, stările de anxietate și panică. Afirmațiile pozitive pot fi memorate și practicate zilnic de câte ori simțim în timpul unei zile. Vor fi formulate la timpul prezent sau timpul viitor. Practicate în mod consecvent și cu asumarea acestor afirmații, duce la îmbunătățirea modului în care ne conștientizăm și gestionăm emoțiile, fapt care conduce la îmbunătățirea stării de bine. Alege azi o afirmație pozitivă în care este reflectată susținerea unei nevoi esențiale. Călătoria de 100 de zile spre descoperirea profesorului din tine începe acum. Exersează 5 minute în fiecare zi pentru starea ta de bine.